Aloha! Bine ați regăsit la un episod? Știți că am jucat tot azi acest joculeț. E aceeași denumire. Tot scriți Roblox și l-ați găsit. Doar scriți Roblox, pur și simplu, și o să apară ambele episoade. Puteți mai bine sau scrieți Roblox. Și în episodul trecut ne-am bătut, am mai câștigat. Și astăzi vreau din nou să ne jucăm. De azi vreau într-una 2v2. Uite-l, vreau vers el. Episodul trecut tot vers el. Nu știu ce level are. Level 11, mi-e frică. Boys, mi-e frică. Mi-e frică. I'm sorry. Oare mă lasă? Nu cred că mă lasă. Nu. Nici măcar nu se gândește. Băi, da. De ce jocul de voi ca ăia slaveri cei puternic se bată, gen? Ia, mi-a dat una scăfârlie. Abia că i-am scăzut din viață. M-ai enervat! Băi, îl lovesc, dar nu-i scade damage. Cred că are foarte mult... are rezistența puternică, nu doar strength-ul. O să mai stau eu off camera să mai farmez și să mai mă și lupt. Mă bat cu abonații. De exemplu, ăsta e un abonat. Dar că nu știi skin-ul. S-a uitat, cred că la alte. Dar eu sincer e abonat. Craniu. Abonat și îmi faci tu mie. Vă zic sincer, ăsta e abonat. Hai. Let's go. Da, nu e nimeni altcineva. Bă, dar trebuie să... urăsc să fac chestia asta. Te teleportează dacă stai un pic pe... Aici scrie că e small gym, dar... E small gym, dar nu înțeleg de ce scrie. Ok. Bă, aici sunt niște mănuși, dar nimeni nu stă.
Băieți, ăsta dacă nu mă las câștig, să vadă el. I won. Ok. Bun. S-a ținut de promisiune. Cred că vrea să vadă cum este să fie învins. Bă, n-ai voie. Asta lovește, n-are voie. Măcar să țină de promisiune. Jocul ăsta interesant. Interesant, adică e foarte bun jocul ăsta. Și jocul ăsta încă mi-a dat în inimă ceva. Nu știu dacă e și vouă, dacă v-ați jucat vreodată. Mie mi-a dat, de exemplu, că bătaia nu aduce doar rău și că box în general e interesant. Nu s-a ținut de promisiune. Ține-te, băie, de promisiune. Om rău. Gata. A durat aproape tot episodul. Mă bat cu ăsta, gen GG. Yeah. Again. I won. Okay. Deja se bate. De ce vreau atât de tare să se joace cu mine? Nu înțeleg. Hai facem niște mușchișori. În ghilimele vreau să ne batem. Și pe urmă off camera. Păi nimeni nu vrea acolo, tu nu vezi? What? Odată ce vine un... Bă, ăla-i prieten? Băi, nu zic că e prieten. Nu este. Să vă zic ce îmi place foarte tare în acest joc. Că odată ce te joci cu un prieten și îi zici ok, you won, pentru că tu ești pe moarte și îi zici asta, el pe urmă te lasă să-l bați tu și practic după ce l-ai lăsat să... Adică ori el până la urmă te bate sau tu îl bați deja, vă faceți prieteni. Și pe urmă e foarte ușor, adică întrebi I won please și pe urmă el câștigă, tu el, adică este interesant, știți, e fain jocul. Meciul ăsta și
Îmi pasă de levelul la ceilalți doi, că eu la asta practic știu. Nu cred că o să ne bată. Regenerează-te. Unu. Regener. Regen. Cu tapata patută. O să muriți. Ăla care îl bat eu este ok. Care seamănă cu Dark Bogdy. Cel mai bun prieten al meu de pe YouTube. Care o să fie pe urmă dușman. Ba! Am murit. Cred că n-am murit, dar m-a omorât. Nu m-a omorât. M-a lăsat pe jos prea tare. Nu mai mă pot ridica. Bă, mai bine mă ducem la celălalt cu el sunt. Bun băieți, asta a fost episodul, sper că v-a plăcut, dacă v-a plăcut dați like, subscribe, asta am fost eu și pe